Festivalul Internațional Primăvara Poeziei, la Centrul de Cultură și Artă al județului Sălaj. Cum să mă întorc? Cum să mă întorc acasă, mamă? Când curtea noastră e pustie, când nimenea nu mă mai cheamă și nimenea nu mă îmbie, să mușc din măr, să intru în vie. Cum să mă întorc acasă, tată? Când brusturii mi-ajung la sâni, când mă lovesc de închisa poartă și în curte nu mai latră câini, iar anii mei îmi par străini. Cum să mă întorc acasă, Doamne, în pustiitul cuib de cuc? Împovărată sunt de toamne și m-aș întoarce să le duc la rădăcina unui nuc. Hazudnék, ha mondanám, nem hiányzol. Hazudnék, ha mondanám, lehet élni nélküled itt a távol ege alatt. De nem, ez nem a te eged. A te egedből Krisztus könnye hull. A te egedben anyáink s apáink ölelkeznek húsan, magyarul. A te eged eltűr minden átkot. Széttépett ég a te eged, nehezebb a könyörgő imáktól. Meghasad az ég Erdély felett. Am trecut ieri pe acolo și am regăsit toată copilăria mea, de parcă timpul a stat în loc, de parcă nu mai eram eu. Dar totuși, imaginea m-a teleportat ca într-o stare de imponderabilitate. Mă revedeam cu genunchii și coatele sângerânde, cu degetele strâmbe, de la umblatul desculț de atâta sărăcie. Doamne, eram o uliță plină de plozi, bălai, tuciurii incolori, dar plin de colb, și numai dungile anuielei aplicate pe bucile ascuțite se mai distingeau din noroiul rezultat după ploaia de vară ce interacționa cu trupurile noastre, aburind. Ce ploi cu fulgere și tunete care veneau doar ziua, niciodată noaptea. Noaptea când era atâta liniște ca să putem dormi cu gândul la ziua ce va veni, când urma să o luăm de la capăt. Parcă m-am regăsit proiectat într-un fel de paradis și că de fapt nu plecasem niciodată de acolo. Doar barba mea albă și lungă mă mai ducea cu gândul la acea uliță fără liniște și fără gânduri. Lumânarea din spaiciul casei, sala mea de lectură, sau uneori lămpașul cu inconfundabilul iz de petrol mă trezeau din când în când la realitate și mă făceau să înțeleg, pentru a nu știu câta oară, de unde s-a născut lumina minții care a străpus întunericul până în ziua de azi. Spre seară am poposit în temeteiul satului să-i salut încă o dată pe măicuța, pe tata, pe fratele meu. Apoi mi-am plimbat privirea și gândul către toate crucile care mă făceau să reflectez. Și pe ei am cunoscut. Adorm cu copilăria mea în minte și în gând. Noapte bună, de aici, de pe pământ. Luna. Mi s-au agățat ochii de coarnele lunii și îmi pare că mă ceartă. Când am găsit până la ea o cheie, o poartă să îmbrac ea galben strălucitoare, să-i împrumut haina mea de sărbătoare. Trecând peste pietre, să-mi pară că-i iarbă, dăruindu-i mioritica, dalbă, pădure, șesuri, izvoare, să miroasă și iubirea ei a floare. Știu că nu-i chip să dau
să-ți cer. Ai față de sticlă, îngheți ca un ger. Ție, pustitele stânci, ți-au mărit bogăția. Eu, din scrijelele lor, mi-am făcut colivia. Forma singurătății. Un nor nu e decât un nor, chiar dacă, uneori, se arată în chip de fiară, de explozie atomică, de bătrân zburlit și furios, de cireadă hăituită, de cavaler cu sabia ridicată. Chiar dacă aruncă fulgere, bucăți de gheață cât oul și pare că fierbe înnebunit, un nor nu e decât o formă a singurătății, care, uneori, îți dă puțin de lucru.